ți s-a sculat. Ia uite cum se vede acolo. Doamne! Băi! Ne! A, deci... Carta constituită. Ocazia să se iei dumneavoastră. Președinte, onor! Am ieșit! Care-i pus pompele așa? Aia la altele. Ei, sunteți handicapați sau? DJ, piesa nouă. Hai, bagă! Ce faci? Îți bagă iarba la tine. Hai să dăm fotul lecții. Ăla între al doilea traseu, vezi? No. Dai cu piciorul, nu cu mașina. Picior, da. Uite, aici. Da. Ia uite cum se vede norii de acum. Da. Dar parcă acum a fost neașteptabil. Uite, ăștia fac iar, iau pietre de alea. De-aia nu mai una pe ele. Ia uite cum le scot, vezi? Da. Vedeți cum e. Mama! Hai că până ajungem noi să mâncăm. Da, vă mâncați căpăleții de... A fost 300 km, știi? Vă scăpurioare. Cum? Am ajuns trecut de el 300 km.